Bă, felicitări, am înțeles că Andrei e însărcinat ieri. Vorbim serios? Pentru ce ați, mă? Eu nu știu, mă, auzi, băi! Cum nu știe? Băi, păi nu fi cu el. De asta nu știe. Ea, dracu, de bou să fii. Cum poți să spui că am un bou, dracu? Păi dacă nu știe... Perfect. Ce f*** ai, frate? Cum are așa bombat? Așa zici și ăsta, doamne. Nu mă bag, dar... Uite, Che Guevara? Da. Nu așa că asta mic are mare frumusețe de fund? Bombat așa cum trebuie? Da, uitați, să gădeți văd că e Andreea pe acolo. De-abia aștept să vină Andreea de la baie. Iară la baie? Iară la baie, Andreea? Dacă eu spun că e însărcinat, ascultă pe fratele tău. Sunt două motive de ce femeia se duce foarte des la baie. Ori că e însărcinată, orică cine știe ce defecțiuni. Nu vreau să știu. Păi de ce să... Felicitări, păi ce cu baia asta? Din când în când dispărea Andreea, cred că o să ia neamărin sau nu știu, tot dispărea. Bă, tot mergea la toaletă. Mie mi s-a părut că vrea să tragă chiulul, dar Vârciu a zis că s-ar putea să fiu tătica a doua oară. Chiar încă n-am apucat să vorbesc cu Andreea de asta. Pe mine nu m-ar deranja, m-ar bucura foarte mult. Sper să fie al tău acum dacă nu știi, dar ce să zic? Acum e la tine în grădină, să fie sănătos.